Accidentul s-a petrecut după ce un autoturism s-a lovit de o auto utilitară și apoi a ricoșat în afara străzii, într-o bancă pe care se aflau trei femei. Pentru una dintre ele, în vârstă de 51 de ani, echipajele medicale ajunse la fața locului nu au mai putut face nimic. Celelalte două care se aflau pe bancă au fost și ele rănite. Polițiștii care au ajuns la fața locului au stabilit că la volan se afla un bărbat de 37 de ani din Berevoiești, care a intrat în mașina parcată, după care a ricoșat pe sensul opus în banca pe care se aflau cele trei femei. Șoferul nu avea permis de conducere și era băut. El a fost ridicat și dus la audieri și se va întocmi dosar penal pentru ucidere din culpă, vătămare corporală din culpă, conducere fără permis și sub influența băuturilor alcoolice.